problemă. Fraților, uitați captură. Captură frumoasă, frumoasă, frumoasă. Cel mai mare pește pe care l-am prins eu până acum pe gârlă. Este imens. Imens pentru această gârlă. Fraților, după cum v-am spus, partide de pescuit una după alta. Am avut capturi frumoase și sperăm să mai avem. Ce era la ocarat? Călean. Călean? Un clean și săbiuțe, mai multe. Las filmarea dată drumul, poate mai prindem ceva. Cum și de altfel prin sol. Opa! Încă o săbiuță. Ia uite. Săbiuță. Frumușică, frumușică. O să rog, de fapt, îi dăm drumul. Du-te! Fraților, mi-am dat drumul, schimbăm meala și revenim. Ia uitați, fraților, cât tacleanul. Foarte frumos. E cât ăla din aur, cred că. E mai mare asta. Ia uitați cât tacleanul. Foarte frumos. Respiră totul, haide să nu-l ținem, că după aceea riscăm să moară și este păcat de el, că este un pește foarte mare și frumos. Revenim la următorul după ce îmi bag momeală. Fraților, am deja 2 pești luați din locul ăsta. O să mai lansez, o să mai arunc de câteva ori și dau drumul, dacă este să tragă, să mai prindem ceva. Hop, hop, hop. Ia uitați, fraților, ce frumusețe. Din câte văd, este puțin mai mic ca celălalt, dar altă frumusețe. Se pare că cu apele astea care au venit acum au adus și pește mare. Uitați ce frumusețe. Foarte frumos. Fraților, noi astăzi, stați să-i dau drumul ușor. I-am scos cârligul și merg să-i dau drumul, să nu moară. Fraților, astăzi încheiem partida, am avut niște exemplare frumușele. Suntem pe gârla Vedea și cu asta încheiem. Vă mulțumesc pentru că v-ați uitat la videoclipul meu și ne auzim și la alte videoclipuri. Când va fi apa mai frumoasă și mai curată, vom veni să dăm la clean de dimineața până seara și atunci o să prindem mult mai mult. Vă pup, dați like, subscribe, share și comentariu dacă doriți. Vă pup. O zi bună!